Cum e să te vezi la televizor mort? Păi când m-am dus la mama, după articolul ăla, că mama deja a început să împărțească. Când m-am dus la mama acasă, s-a dus tricoiul, cum ar veni, știi? Ce bună și e mama, asta. m-ai speriat! Și a început să mă lovească. Și am zis, tu de ce mă bați acum? Păi tu mă bați că n-am murit? Păi tu ar trebui să te bucuri acum. Și că, firea, m-ai speriat. Cum e să te sune cineva? Da, puteam să cer $1.000.000. E adevărat? Nu știu, habar n-am. Nu știu dacă te dă pot să mort cer cineva? daune, dar nu știu dacă 1.000.000. Habar n-am. Bă, 200.000 erau răi. Și nu... 50.000, mai 30.000, nu erau buni? Și de ce nu ai... Da, ce? Că n-aveam timp să... Ce ai? Nu, asta este. Lasă. Bă, da, a fost trebuia fake să news? fie și unul să-ți inventeze. Da, a fost fake news pur și simplu. Adică cineva a dat intenționat sau a dat Dacă adevărul? mai știu ceva s-a întâmplat pe acolo. Am și oameni ăștia iurea pe lângă mine, unii care trebuie excluși, care sunt mână-mână cu, nu știu, de ăștia de la presă, care... Băi, nu știu, bă, dar oricum, ProTV-ul, ei salut și îmi cer scuze că am vorbit cândva mai